Dacă ai probleme cu somnul, e bine, te invit să urmărești acest podcast până la final. Este alături de mine Raico Kuzmanović. Tocmai am terminat de filmat acest podcast și am aflat extrem de multe lucruri despre cum poți să faci și ce ai de făcut în mod concret ca să poți să ai parte de un somn regenerator. Așadar, te provoc, urmărește acest podcast până la final. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou podcast Marca Restartix. Sunt Alexandru Ilie și astăzi mi-am propus să abordez o temă care cred că este de un interes general. Cum ne putem îmbunătăți calitatea somnului? Și o să fiți poate plăcut surprinși de ceea ce veți afla, însă sunt 100% sigur că veți fi foarte încântați de invitatul meu de astăzi, pentru că este cel care, așa cum a spus-o întotdeauna, ne-a învățat să spunem că când cineva te întreabă ce mai faci, tu să-i spui mereu, indiferent de ce se întâmplă, din ce în ce mai bine, pentru că vei avea dreptate. Așadar, aceste lucruri fiind spuse, haideți să-l salutăm împreună pe Raico Kuzmanović. Bine ai revenit, Raico! Bine te-am regăsit! Ce faci? Cum ești? Excelent! Ca de fiecare dată! Noi ne amuzăm totdeauna când ne întâlnim, tocmai pentru că, nu știu, oare e o tehnică sau a devenit un obicei la tine? Cum este momentul de față? A devenit și un obicei, dar a devenit un obicei în sensul că nu mai este o chestie mecanică, nu este o chestie care trebuie să-mi amintesc, ci a devenit o stare. Excelent. O stare în sine. Mă rog, bineînțeles, sunt 30 de ani în spate. Faptul că fac excelent, eu asta le explic oamenilor întotdeauna. Cum faci, da, ca și stare, este o alegere. Eu aleg cum vreau să fac. Că pot să aleg să fac și prost, pentru că vremea e nasoală și așa mai departe. Da. Și să zic așa și așa. Și să mă vai de problemele și de situația din jurul meu. Da? Și așa mai. Și implicit starea mea se modifică instantaneu. Sau să aleg să fac excelent. E o alegere care o fac. Da? Întotdeauna. Și atunci fac excelent. Și exersând, practicând chestia asta, atunci devine o stare de sine. În momentul în care devine o stare faptică de a face excelent, și atitudinea ta în timpul zilei este diferită. Ești orientat spre scopuri, ești orientat spre realizări, nu spre căutarea problemelor și motivelor pentru care ceva nu merge sau pentru care ceva nu fac, ci ideea este să caut de ce să fac, cum să fac, cum să acționez. Eu fac excelent, haideți să vedem cum fac până la cum final, fac ce excelent. Resurse exact. Găsesc ca să și fac excelent, exact. Pentru că eu așa mă simt și fac excelent. Da. Asta e, cred că, definiția așa pe, în extens asupra proactivității, ceea ce de 30 de ani ai venit și ne-ai învățat, da. Că indiferent de ce se întâmplă în exterior, alegerile ți aparțin întotdeauna. Exact, întotdeauna. Starea noastră interioară este dată de noi, și de alegerile noastre, care se bazează ulterior, acum dezvoltând chestia asta, știi, se bazează pe convingerile pe care le am, pe programele dominante din subconștient, da? Și atunci unele le accept, altele nu le accept, lucrez. Ideea este să lucrez cu tine tot timpul. Și eu spun, întotdeauna să vezi partea bună a lucrurilor, dar asta nu înseamnă să neglijezi provocările care vin. Și aici e întrebarea, știi, doamne, dar cum să fac excelent când am provocări? Ce ar trebui, da, să... Ideea este să înțelegi rostul provocărilor. Pentru că dacă ele n-ar exista, tu n-ai evolua, noi n-am evolua. Da? Așa că menirea problemei este, de foarte multe ori, oamenii se feresc de probleme, fug de probleme, pentru că nimeni nu ne-a învățat că, de fapt, problema vine, în primul rând, cu multă energie, care îți spune, acum ești pregătit pentru etapa următoare. În momentul în care nu am o problemă, eu nu mă gândesc la soluția, la cum să ajung mai departe. Ci sunt ok cu mine, sunt ok, situația este așa. Ce frumos așa. Explici. Mă gândesc acum la examene, știi? Și fac această analogie din perioada de școală primară, gimnazială, universitară. Exact. Când îți vin examenele? Întotdeauna după o perioadă de acumulare. Sesiunea nu vine înaintea seminariilor și cursurilor, vine exact. după. Deci dacă ai o problemă, deci dacă ai un test, este pentru că tu ai acumulat ceva, exact. Și viața vrea să te testeze, da. Dacă vrei să treci la următorul nivel. Și gândește-te, următorul nivel este, am luat examenul. Da? Am trecut semestru. Exact. Wow, super! Evoluez. Da, evoluez. Și chiar dacă am picat examenul pe de altă parte, e o lecție în spate. E un mesaj în spate. Nu înseamnă că viața n-a funcționat, ci pur și simplu ceva n-am înțeles cum trebuie. Și asta este motivul pentru care în viață avem
între ghilimele sus, probleme repetitive. Îmbrăcate diferit, dar sunt repetitive. Eu întotdeauna spun, viața ne iubește atât de mult, sau Dumnezeu, sau Universul, cum vrei să-i spui, ne iubește atât de mult, încât ne va da un număr infinit de șanse. Știi, noi între oameni ne dăm 2-3 șanse, hai, la 3, gata, la revedere, exact. Ne-am strâns mâna și pără. Nu, viața zice, nu, cât? A 5847-a? Nicio problemă. Hai, încă o dată. Ne iubește. E, cum s-ar spune, e universitatea de la care nu ești exmatriculat niciodată. Niciodată, viața. Niciodată. Dar ideea este, ce spun programele tale dominante de subconștient, convingerile, ca raport la aceste situații în viață. Da? Dacă le iei ca greutăți, precum niște greutăți, dificultăți, sau zici, băi, stai puțin, ok, hai să văd ce n-am făcut, pe n-am învățat lecția aia, ok, hai să văd cum se învață, mai întreb dreapta, stânga, văd cum rezonez eu cu lecția aia. Mă duc la un curs, apropo, fac unul Metoda Silva, da, și poate încep, da, să fac o meditație. Sau încep să fac mișcare. Sau mișcare, exact. Da, pentru că eu oamenilor când le spun că e foarte important să facem mișcare, pentru că nu ne-am născut cu roți. Ne-am născut cu picioare. Ce frumos ai spus. Să împrumut și asta. Ne-am născut cu roții. Da? E clar că acest corp trebuie folosit. Da? Una din provocările pe care o avem este că viața noastră a devenit extrem de confortabilă din punct de vedere motric. Da? Ieșim de aici, fac mișcare până la mașină, m-am suit în mașină sau în autobuz, nu contează. Da? Și mă duc până acasă. Și acum numărăm să facem 10.000 de pași în fiecare zi. Și cât de dificil este să faci 10.000 de pași. Iar ții minte, când eram student, n-aveam mașina, da? Și făceam 10.000 de pași, e puțin spus. Exact. Da? De ce? Pentru că, pe de altă parte, în multe situații nu foloseam mijloace de transport în comun, că era mai complicat. Și atunci îți așezai timpul, știi să gestionezi timpul cum trebuie. Acum oamenii n-au nici timp, nici nimic. De ce? Pentru că, pur și simplu, ne-am lăsat prada. Apropo de ce spusese la început, nu reușim să ne aducem aminte că permanent noi suntem în control, că suntem proactivi și putem fi proactivi și tot timpul este o Absolut. Alegere. Așa cum povesteam și la început și le-am promis o temă extrem de interesantă, astăzi te-am invitat pentru că îmi doresc foarte mult să ne vorbești despre somn, despre starea de somn și despre relația care există între o meditație pe care o faci înainte de a dormi și cum te poate influența. Da. Păi, cât de important este, gândește-te că o treime din viața noastră o petrecem dormind. O treime? Păi, 8 ore, în mod ideal. Da, în mod ideal. E adevărat că unele studii au făcut, unii cercetători au făcut niște socoteli și spun că până la undeva la vârsta de 45 de ani avem deja un deficit de 3 ani de somn. Și astea erau date de acum 20 de ani. Astăzi cred că astăzi este mai mult mare deficitul. Mult mai mare, pentru că observ ce fac părinții cu copiii și câta lipsă de somn au copiii. De ce? Pentru că stau în fața televizorului, stau în fața iPad-urilor, etc., etc. Se culcă din ce în ce mai târziu pentru că părintele nu vrea să apeleze la un ajutor. Da, eu țin minte când eram copil și ai mei trebuiau să iasă undeva, erau invitați, stăteau să vadă mătușa cine stă cu copiii, că noi trebuie să mergem la o cină. Da. Acum nu, luăm și copilul la cină. Da, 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 da. E foarte interesant să-l obișnuim cu viața, cu zgomot, dar somnul este ceva ce face parte din natura noastră și are foarte multe scopuri. Da? Pentru că noi în timpul somnului creierul nostru funcționează diferit față de momentele când sunt din timpul zilei, ale celelalte 16 ore. Mă rog, ultimele studii spun între 7 și 9 ore ar trebui să dormim. Pentru adultul activ, pentru între adultul 20 activ, și, da, să spunem, 65 de ani. Inclusiv sunt unele studii recente care spun că acel somn de prânz, acel napping, cum spun, este foarte sănătos și foarte important. Acum, aici, cu acel napping, eu câteodată îl folosesc, dar în loc să trag un pui de somn, trag o meditație. Ok. Da? Napping respectiv, meditativ. Respectiv, rămân conștient, rămân prezent și îmi folosesc cu intenție starea asta meditativă. Și oarecum simulez un somn, pentru că în timpul stării de relaxare, creierul meu
parcurge cât de cât frecvențele joase, așa ca și în stare de somn. Nu este același lucru, dar efectele sunt acolo foarte importante și benefice. Pentru cei care ne urmăresc, am avut un podcast împreună despre importanța meditațiilor și da. Puteți să-l găsiți, este liber pe YouTube, îl puteți accesa oricând. Aveți posibilitatea acolo să vedeți beneficiile multiple pe care le aduce meditația și practicarea meditației, cât și ce înseamnă să faci o meditație. Mulți, tu ai și spus atunci, se gândesc doar la statusul lotusului da. Și la o practică de asta orientală și nici de cum. Vă încurajez să urmăriți acel material. Haideți să ne întoarcem la somn. Spune-ne, știu că există forme multiple. S-a constatat că există un paletar, să spunem, multiplu de tipologii de somn sau faze. Da, există fazele somnului. Adică, în principiu, somnul nostru din timpul nopții este împărțit în niște etape, niște faze, niște calupuri care au durat undeva între 60 și 90 de minute. Acum, depinde de cât de mult dormim, cum dormim. Toată ideea este, da, durata somnului este importantă, dar ea nu garantează și calitatea somnului. Uh-huh. Adică sunt două lucruri diferite. Și probabil ți s-a întâmplat, de exemplu, să ai zile când zici, gata, e weekend, dorm și eu și dorm, nu știu, 10 ore și te trezești mai obosit decât atunci când dorm 6 ore. Recunosc că mi s-a întâmplat. Da? Ce se întâmplă? Durata somnului e una, calitatea somnului sunt două lucruri total diferite. A, ideal este să avem și durata și calitate. Da? Drept pentru care e foarte important să respectăm, în primul rând, biologia noastră. Ce înseamnă asta? Că noi am venit pe lumea asta cu anumite softuri biologice. Da? Cum funcționează fiecare organ și implicit somnul face parte din natura noastră, din biologia noastră, pentru că în timpul somnului, prin acele faze unde creierul trece prin diferite frecvențe, alfa, teta și delta, se plinde și poposește în fiecare, are fazele de somn REM, care înseamnă rapid eye movement, adică unde ochii se mișcă foarte repede ca și dacă ai privi ceva. Da? Fazele alea sunt foarte importante. Acel somn REM este foarte important pentru că este partea cea mai odihnitoare. Adică se activează regenerarea, dacă ar fi să sintetizez. Atunci, că asta se spune, că atunci când dormim, de fapt, ne regenerăm. Exact. Și nu că se spune, se întâmplă biologic. Pentru că avem, în primul rând, avem descărcări neuronale, dacă vorbim de creier, avem foarte multe descărcări neuronale, respectiv creierul atunci se odihnește cel mai bine, dar în același timp și corpul nostru se odihnește și organele noastre, funcționarea lor se armonizează, bașca că se activează și procesele reparatorii de vindecare, de însănătoșire în timpul somnului. Care sunt dependente mult de ceea ce tu spusesei, de această fază, acest REM, somnul REM, cunoscut și pe acum sunt aplicații pe gadget-uri care îți spun câte ori ai dormit, cum ai dormit, ce ai dormit și așa mai departe. Așa că deja tehnologia ne ajută foarte mult să tragem cât de cât o concluzie, dar ideea este să nu intrați în panică dacă aveți gadgeturile astea și, aoleo, nasol, n-am dormit cum trebuie, așa îmi spune ceasul. Mă, în primul rând, verifică tu cum te simți, dacă ești ok. Cel mai important, și barometru. Atunci uită-te și la el și începi să-ți faci, de fapt, parametrii tăi. Ce spune gadgetul? Care este starea mea? Ce s-a întâmplat? Care a fost durata somnului? Da, inclusiv, da, unul din programele noastre biologice este ora de culcare. Da? Noi am evoluat tehnologic. Corect. Și nu numai tehnologic, dar și societatea noastră și-a schimbat niște parametri. Când eram copil, prime time-ul, așa numit prime time, era undeva între ora 7 și 9 seara. Adică atunci aveau loc emisiunile cele mai importante, de exemplu, meciurile de fotbal. Corect. Da? Cele mai importante ale internaționale erau cel târziu 7-9 seara. La 9 seara se terminau. Acum 21:45. Acum încep la 21:45 și se termină la ora 12 noapte. Ce înseamnă asta? Că stăm treji. Lumina ne afectează din nou. Prin retina stimulează creierul și dă impresia că este zi. Și în loc creierul să începe, respectiv glandele din creier, să începe să secrete melatonina, care are rolul ei nu numai de a ne adormi, ci de a menține ritmul somnului, da? Ea deodată
Este perturbat. Este perturbat. Deci pentru cei care ne urmăresc, melatonina este un hormon. Exact. Este, așa zis, cunoscutul hormonul somnului, care este, să spunem, paznicul sau dirijorul, dacă îmi permiți, acestei faze extrem de importante și tocmai că spusese de această idee de ciclu biologic. În literatura de specialitate e cunoscut termenul de ciclu circadian. Da. Ciclu circadian, practic asta înseamnă să te aliniezi la fazele de derulare a pământului în raport cu soarele. Da. Deci, practic, când este lumină, corpul a fost construit pe baza feedback-ului luminos să activeze și să fie la potențial maxim și când s-a făcut rotația și a apărut întunericul, corpul a fost proiectat să intre în starea de regenerare. Asta e, apropo de ce spuneți, de alinierea aceasta funcțiilor biologice. Da, nu suntem ființe nocturne, suntem ființe diurne, sunt alte ființe animale din regnul animal care sunt nocturne, altele sunt diurne, da? Și noi facem parte din ființe de pe planeta asta diurne. Deci noaptea și întunericul sunt foarte importante pentru chestia asta. Inclusiv partea asta de hormoni care sunt influențați de lumină, afectează creșterea copiilor și nu numai asta. Apropo de ciclurile circadiane, ca și o paranteză, fiecare organ are ciclul lui circadian și atunci poți să-ți dai seama în funcție de ora când te trezești în timpul nopții, dacă studiezi puțin, care este disfuncția în ce zona, dacă ai niște ore repetitive în timpul nopții când te trezești, da? Corpul îți transmite ceva. Și poți să vezi că fiecare organ are orele lui de activitate maximă, de activitate mai mică în timpul nopții. Deci, cu alte cuvinte, ar trebui să înțelegem cu toții că somnul este extrem de important să fie tratat cu seriozitate. Maxim. Și nu neglijat ca fiind o chestie care se întâmplă din cauza epuizării. Exact. Adică mă duc să dorm. De ce? Pentru că nu mai pot. Da. Deci dacă ai ajuns în această fază a vieții, e o mare problemă. Nu e bine. Nu e bine. Dacă ai ajuns deja în faza de epuizare, regenerarea care are loc în alea orele de somn nu este suficientă. Nu este suficientă și vei fi tot timpul epuizat și vei fi într-o alergătură de regenerare care generează stres. Nu te ajută la regenerare. Mă gândesc la cei care tot timpul spun că dar nu știu ce să fac, că eu nu am somn. Nu mi-e somn. Mi-e greu, foarte greu să adorm. Eu trebuie să adorm pe la 1-2 noapte. Da. Deci sunt multe astfel de persoane care, din păcate, nu au, poate au neglijat acest aspect al somnului și acum sunt disperați să găsească soluții, tocmai pentru că și-au dat seama că funcționează într-o stare de avarie destul de serioasă a organizat, adică sănătate, să-i spunem șubredă, și au înțeles că e important să aibă un somn calitativ, însă eu aș vrea să ne adresăm acum celor care să spunem că nu au ajuns în această stare de avarie. Corect. Și tocmai să le furnizăm aceste informații prin care să trateze starea de somn cu o mai mare responsabilitate. Da. Repet, o treime din viața noastră o dormim. Și este extrem de importantă această treime. Chiar dacă avem impresia că nu facem nimic. Dar este foarte importantă ca și pregătire pentru celelalte două treimi ale zilei, din 24 de ore, da? Pentru celelalte 16 ore care ne rămân, ca să avem eficiența și performanța maximă. Da? Și implicit, în sport este important somnul, da? Și se știe, când te duci la pregătire, dacă ești sportiv de performanță, cât de important este somnul. Da? Și în viața noastră este important. Însă... Scuză-mă, sunt cantonamente la sportiv, având șansa să fiu alături de ei în anumite momente al carierei, care se spunea că era ora de stingere. Exact. Așa se spune în cantonamentul sportiv. Ora de stingere. Care e ora de stingere, domn profesor, sau domnul antrenor? La care e ora de stingere? Adică ora la care se opresc toate comunicările, gadget-uri, televizor, accesul și forțat, în prima fază, sportivul este dus către odihnă, chiar dacă el spune, eu am încă energie. Da. Du-te pentru că trebuie să te aliniezi la acest ciclu circadian. Exact, exact. Acum, există și, să zic așa, fluctuații, iarăși importanța este această lumină, inclusiv cea de la... Că mulți au impresia că, ok, am stins becul, dar mai stau puțin pe telefon. Ecranele de astăzi emit, marea majoritate, emit în spectru albastru, de lumină albastră, care excită și mai mult creierul, îndepărtându-te de fapt de somn. Și atunci apare această dificultate să alunec în somn, astfel încât ciclurile
da, somnului să pornească. Da? Inclusiv visatul din timpul nopții este important și dacă somnul este defazat, atunci și acel visat nu mai este atât de odihnitor. Creierul și mintea noastră nu mai procesează informația pe care cum ar trebui să o proceseze, n-au timp suficient, că una este să dormi 6-8 ore, alta este să dormi doar 4-5, că dacă te culci la 1-2 și te trezești la 7 dimineața, da? Ai o problemă din start de cantitate, așa cum ai spus, ambele fiind importante. Exact. Așa că ideea este și de a observa care sunt obiceiurile și obișnuințele pe care le ai, care te-au dus încolo. Și, cum se spune, orice învăț are și dezvăț. Are și dezvăț. Și atunci, da, e adevărat, acum viața se termină, viață, adică activitatea multora se termină pe la 12 noapte, după care până ne pregătim de culcare deja ora 1, dar asta ține din nou de ce, cum am prioritizat eu lucrurile în viața mea. Țin minte că atunci când eram copil, dacă suna cineva după ora 8, dacă telefonul suna după ora 8, clar era o urgență. Că nu se concepează sunt pentru o banalitate. Pentru o banalitate. Astăzi vorbim și la 11 noapte și la... Da? Așa că lucrurile s-au modificat, dar repet și subliniez, biologia noastră nu s-a schimbat. Poate o să se schimbe în următoarele generații, dar adică noi vorbim de... Tu spui de această adaptare. De adaptare, dar mă îndoiesc că se va întâmpla, adică vor fi niște fluctuații mici. Ai vorbit despre obiceiuri și mi-ar plăcea foarte mult să ne ajungi și să ne spui cam care ar fi acele, să le spunem, neapărat reguli, dar conduite... Da, nu sunt reguli, nu-mi place. Care ne ajută, da, nici mie, sincer, nu sunt fan. Dar sunt, într-adevăr, niște recomandări. Unele le-am redescoperit eu. Știi că orice copil mic, dați-mi minte că normal vroiam să stau treaz cât stau și adulții treji. Dar eram trimis la somn. Acum, ce este foarte interesant este cu cât ființa este mai mică, cu atât are nevoie de mai multe ore de somn, cu cât este mai mare, ca și dimensiune inclusiv. Da? Cu cât e mai mare, cu atât doarme mai puțin, da? Drept pentru care de-aia pisicile dorm 18 ore pe zi. Da? Sunt mici. Exact, sunt mici. Păsările, în principiu, dorm toată noaptea. Deci, dacă ascultăm, ele reacționează la lumină. Da. Ele sunt aliniate perfect la ciclul cartier. Sunt aliniate perfect. Culcă-te cu găinile. Vorba veche românească. Vorba veche românească și peste tot este la fel. Și țin minte când eram la bunici la țară, da, se întuneca, era pregătire de culcare. E vorba asta și la Serbia? Da, da, de altă găină? Da. Da. Și te trezești cu cocoșul. Da. Adică cocoșul a dat trezirea. Pac. Foarte important pentru calitatea somnului este ora de culcare. Da? Am constatat eu pe pielea mea că la un moment dat, dorind să fiu un tată bun, mi-am asumat să-mi culc și eu copilul. Ok. Da, și ghiși cine adormea primul? Tu! Adormea el pe tine. Da, el pe mine. Însă, ceea ce am constatat este că mă trezeam pe la 4 dimineață, 5 dimineață, fresh. Adică cu o stare de limpezime și de prezență incredibilă. Dar apare, în partea cealaltă, convingerile cu care suntem obișnuiți, care spuneau, da, eu îi spun acel pitic mic verde, care îmi spune, ok, și acum ce faci de la 4 la 7? Da? Și eu eram plin de energie, perfect treaz, și am zis, da, mai ai dreptate, ce să fac? Mă culc la loc. La 7 dimineața mă trezeam buimac, obosit, deci nu se compara acea stare. Uh-huh. Și atunci, pentru că acest lucru mi s-a întâmplat de mai multe ori, am zis, ia uite ce stare bună. Am descoperit că de la 5 dimineață până pe la vreo 7-7 jumate nu mă caută nimeni. Am o capacitate de concentrare mult mai mare, o eficiență mult mai mare și în alea o oră, două, depinde de ora la care mă trezesc, reușesc să fac ceva ce de multe ori nu reușesc să fac în 4-5 ore cât stau... Pentru că ești întrerupt cu telefonul, da, cu una, cu alta, tot timpul. Dar și focusul este mult mai mare. Da? Am învățat, pe de altă parte, da,
pentru că ieșim în societate și suntem ființe sociale, că sunt zile și când o să te culci mai târziu, pentru că ieși cu dar prieteni. Dar să fie excepții. Dar alea sunt excepții. Și nu regulă. Da, și nu regulă. Și atunci ideea este, dacă stau și observ biologia mea, biologia mea spune foarte clar, exact pe care o respectau bunicii mei. Ne culcăm când se întunecă. Și nu e întâmplător că atunci glandele încep să secrete melatonină. Și nu o secretă în timpul zilei. Așa este. Da? Bașca că mai sunt alte lucruri care le-am descoperit pe parcurs, spuse de alții, dar testate, okay. Da? Care într-adevăr ajută să ai o calitate a somnului mai bună. Unul este, de exemplu, alimentația. Da? Recomandarea este cu 3 ore înainte de culcare să nu mai mănânci nimic. Dar când vorbesc de 3 ore, vorbesc de 3 ore alea biologice. Adică nu vorbesc să mâncăm la 11 când ne culcăm la ora 2 noapte. Am înțeles. Ok. Deci hai să fac o concluzie. Înțeleg că o oră, dacă ar fi totuși să ne raportăm corect, ar fi undeva la un 21-30 maxim? 21? 21-22 cam între pe acolo 9 și 10 seara, da? Acum, știi cum e? De exemplu, în România, lucrurile vară sunt diferite. Pentru că și aliniate pe alt fusă la... și sunt aliniate și atunci ora de culcare, mie chiar fiul meu că îl culcam de vreme, adică la ora 9 seara era în pat și el chiar îmi spunea când era mic, dar de ce să mă culc când e lumina afară? Zic, și întrebare cu sens. Și este cu mare sens, exact. Întrebare exact. Stupidă. E adevărat că în timpul verii, da, știi cum, nimic nu este întâmplător. Când în timpul verii avem mult mai multă activitate. Da? Și iarna este făcută pentru un repaus, pentru o dihnă. E ceva ce, din păcate, pentru că am ieșit toți din zona de agricultură sau de vânătoare, da? Lucrăm 8 ore pe zi și atunci nu mai avem același rit. Drept pentru care e foarte important să găsim care este ritmul meu. Da? Mie îmi place să mă trezesc dimineața, de aceea dorm cu geamurile deschise ca să mă trezească lumina. Ok. Deci, da. 9-10 o oră recomandată, cu 3 ore înainte să nu mâncăm. Deci asta înseamnă un 6, maxim 7, maxim 7 să fie cina. Să fie cina. Ok. Cine are obiceiul cinei. Exact. Da, da, da. Da, asta. Duș. Contactul cu apă. Contactul. Acum, eu ceea ce fac în timp ce îmi fac dușul seara, este că imaginez nu doar că îmi spăl corpul, dar când spăl și câmpul energetic. Acum, poate unor o să li se pară ciudat, dar știm din punct de vedere al științei că noi suntem de fapt energie. Da? Suntem compuși din energie, materia este rezultatul a energiei și informației. Implicit, energia mea nu este doar la nivelul corpului, dar și măsurat, am un câmp energetic. Așa este. Știi, da? Să ne ajută astăzi. Și atunci ideea este că în timpul zilei, praful care cade pe mine, îl spăl cu săpunul sau cu... Da, da. Apă și săpun. Apă și săpun. Dar energia, că am trecut pe lângă tine, trec pe lângă alți oameni... Sunt în metro, și sunt în autobuz. Există și acel praf care se adună și în câmpul meu energetic. Și atunci îmi imaginez cum acel duș, da, curăță și zona energetică ca să am un somn lin și odihnitor. Asta înseamnă că în timp ce te speli, tu ți imaginezi această, da, să-i spunem, barieră, da. Da, această fină de energie pe care o ai. Cum este curățată și spălată și se scurge pe conductă. Pe conductă. Excelent! Mulțumim. Deci asta e un obicei pe care l-am și care e de ajutor pentru... Eu zic că este... Eu simt că mă ajută. E adevărat că mulți nu simt această energie. Noi lucrăm și cu copii și copiii o simt, o percep. De ce? Pentru că n-au încă aceste convingeri ale adultului. Și atunci o manifestă mult mai ușor și cu mult mai mare și exactețe, dar și o percep. Exact. Câteodată mi este foarte dificil să găsesc cuvintele potrivite să descriu lucrurile pe care noi nu le percepem, nu le vedem. Da, și nu avem cuvinte pentru asta. Bun. Deci acest duș, alimentația, bineînțeles, recomandarea este în momentul în care ți-ai programat ora de culcare,
măcar cu o oră înainte de culcare să nu te uiți în niciun ecran. Și știi, e o chestie foarte interesantă, pentru că la un moment dat am făcut un experiment. M-am așezat cu copilul meu, am închis televizorul, eram noi în familie, noi trei, televizorul era închis și am stat de povești înainte de culcare. Am povestit, după care e ora de culcare, hai să mergem la culcare, totul a fost foarte bine. După care ne-am revenit la normalitate, hai să zic așa. N-a trecut o săptămână. Când vine fiul meu, era mic, avea 6 ani, ceva de genul ăsta. Și îmi întreabă, tati, dar când o să mai facem chestia aia? Zic, care? Să stăm de vorbă. Păi uite, acum vorbim. Nu, să stăm de vorbă. Păi zic, uite, ne așezăm și stăm de vorbă. Nu. Așteptam acum momentul, știi? Ca atunci când a fost televizorul închis și eu stăteam și cu mama și cu tine și vorbeam. Comunicarea este foarte importantă pentru noi. Și mai ales înainte de culcare. Să tragem linia zilei, să vedem ce avem de făcut în ziua următoare și să ne armonizăm noi între noi. Nemai vorbind că nu mai sunt stimulat de lumina LED-ului, de informații, că în celelalte cazuri nu e una și care de informații să te care te stresează. Exact. Din păcate, în ultima perioadă am avut foarte mulți clienți cu care am lucrat unul la unul, unde efectiv problemele pe care le aveau erau datorită stresului generat de stat la informații, la știri, la una la alta, care, na, din păcate, funcționează pe stilul american, no bad news, no news. Exact, bad news, no news. Da, din păcate. Deci, asta și ceea ce iarăși este foarte important este cum mă trezesc dimineața. Ok. Marea majoritate folosim, am uitat din nou de ceasul nostru biologic, care funcționează și funcționează foarte bine. Ci ne bazăm pe alarma telefonului sau gadgeturilor care nu știu unde se află creierul tău, în ce frecvență este. În momentul în care te trezești natural, da, respectiv cu ceasul biologic, îți spui mental, vreau să mă trezesc la ora 7:30 și confirm și mă trezesc la ora 7:30, da, atunci creierul meu și mintea mea știu cum să așeze, știu care este ora de culcare, chiar dacă nu mă uit la ceas, mare atenție, da? Și atunci așează aceste calupuri de somn, aceste cicluri de somn, așa fel încât să obțin maximum în orele care rămân până la trezirea. Acum, această trezire este plus minus. Întotdeauna există un plus minus. Nu este fix ca și alarmă de la ceas. Însă, ceea ce se întâmplă este că atunci creierul meu începe să producă frecvențe mai înalte, lent. Dacă mă trezesc cu alarma, se petrece o întrerupere bruscă care generează stres, un salt. Dintr-un nivel de activitate, da, crescut, scăzut, rapid bang, către... instantaneu. Un... Și da, poate ați constatat că în momentul în care te trezești dimineața cu alarma, tresari. Doar că observați-vă în următoarea perioadă că acea tresărire câteodată are o intensitate mai mare, are o intensitate mai mică. După aia observați-vă inima și o să vedeți că bate mult mai rapid. Ce se întâmplă este, cum se spune, că m-am trezit cu stângul în loc să-mi pornesc ziua cu dreptul. Da. Da? Așa că pentru calitatea somnului este foarte important și modul în care mă trezesc dimineața. Și încă un lucru important aici, deci restul sunt celelalte sunt recomandate, eu astea le consider chiar foarte importante, da? Este gândul cu care adorm. Îmi ridici mingea la fileu, așa, pentru că asta și propusesem să vorbim și din perspectiva aceasta la un instrumente practice și, de fapt, rolul la ceea ce tu ai învățat oamenii de mai bine de 30 de ani aproape în a își planifica oarecum, a crea un, a-și creiona un viitor
Da. Înainte de a merge la somn. Cu alte cuvinte, de a avea o intenție precisă și chiar să apelezi la o meditație. Da. Că noi am vorbit într-un podcast special despre influența meditației și am arătat extrem de multe dovezi deja științifice care nu mai sunt de pus sub semnul întrebării asupra modului concret în care corpul tău răspunde, indiferent de vârstă, indiferent de convingerile pe care tu le ai, dacă începi să-ți dezvolți acest obicei al meditației. Da. Da. Deci hai să discutăm un pic despre aceste obiceiuri de înainte de culcare. Da, deci după ce mi-am făcut toată toaleta cosmetică dinainte de culcare, eu întotdeauna recomand, pentru că stresul acumulat în timpul zilei, da, dacă este suficient de mare, are această calitate, pot să-i spun calitate, da, cu toate că nu este cea mai plăcută, să inducă o stare de dificultate de a dormi, ca să nu-i zic insomnie. Ok. Da? Bun. Ce se întâmplă? În momentul în care eu intru în stare meditativă înainte de culcare, primul, unul din rezultatele este că starea meditativă de relaxare fizică și mentală, de fapt, da, consumă stresul, dar eu în acel moment am scăzut frecvența de lucru a creierului. Drept pentru care, într-un mod, chiar și practic, eu am început să dorm. Creierul meu este în alfa și în teta. Încă n-am pornit ciclurile somnului, dar deja sunt aproape de somn. Singura diferență este că sunt conștient. Deci, în loc să depun efort ca să adorm, eu deja am starea de liniște, pentru că asta este important, da, să fii liniștit, că dacă ești agitat, n-ai cum să dormi dacă ești agitat. Da, deci am starea de liniște, creierul funcționează în frecvența joasă și acum am de făcut un singur shift. Să alunec spre somn. Deci am doar să las să mi se modifice starea de conștiință. Asta unu. Doi, în timpul meditației, da, pentru că sunt acolo în contact cu subconștientul, da, îi dau comandă ce să facă în următoarele 6, 8, 9 ore cât o să dorm. Da? Deci dați-i sarcina creierului ce să facă. Oamenii care sunt... Ce sarcină îi dau creierului? Problema. Oamenii adorm cu probleme. Suntem bombardați cu probleme, cu panică, cu crize, cu diverse chestii și adormim, da, îngrijorați. Corect. Corect, asta e termenul. Îngrijorarea față de ziua de mâine. Exact. Și atunci creierul ce spune cu mintea? Ok, hai să căutăm toate elementele ca să-ți hrănesc această îngrijorare. Și în timpul nopții, pentru că pe lângă că suntem energie, acesta este și un câmp informațional cu care suntem conectați, da? El caută informații astfel încât să-ți hrănească a doua zi grijile. Și obții rezultatul pe care ți-l dorești. Întotdeauna. Din ce în ce mai îngrijorat. Din ce în ce mai rău. Și atunci, recomandarea mea, și ar fi senzațional dacă ar fi o regulă, să adorm cu un gând bun. Respectiv, seara, după ce am intrat în stare de meditație, m-am relaxat, și decide care este acel gând bun. Poate să fie, da, o sănătate mai bună. Da? Că dacă toți suntem la Restartix, da, cu vârsta foarte mult suferă de coloana vertebrală. Și atunci spune creierului și minții tale, te rog, în noaptea asta, în loc să te gândești la toate prostiile, la crizele unora și altora, și problemele, și ce o să ne facem, și din ce o să trăim, că o să trăim, da? Ocupă-te tu de coloana mea. Și pe lângă toate instrumentele și toate exercițiile care le faci, el timp de 6-8 ore are un subiect important pentru tine. Sănătatea mea. Hai, ocupă-te de ea. Și în timp, noapte de noapte, lucrurile se adună și dau rezultate. Excelent. Deci, practic, un obicei de care tu ne vorbești este această conștientizare a fazei înainte de somn, că este ca un fel de pattern, pe care comanda, ai numit-o tu, pe care o dai creierului tău, la care să se gândească și să o rezolve pe parcursul nopții. Și un obicei bun este, sau benefic, este acela de a te gândi ca la lampa lui Aladdin.
Exact. Înainte de somn, da, iese Duhul, da, da, și spui, your wish is my command. Master. Da, spune-mi ce vrei de, da, la mine. Și înainte de, da, somn, tot timpul, gândiți-vă la, acest, la această lampă și la acest Duh, ce vrei să îi dai comandă. Și din punctul ăsta de vedere, de exemplu, sunt foarte mulți copii care în mod natural, la un moment dat, au cerut niște soluții, au cerut niște informații, au cerut niște răspunsuri, sau au vrut să memoreze o poezie. Și cu ce a dormit noaptea? Cu gândul la acea poezie. Și dimineața s-a trezit știind poezia. De ce? Pentru că în timpul nopții creierul și mintea au așezat, au restructurat informația poeziei, ritmicitatea ei, melodicitatea și cuvintele, și dimineața te-ai trezit cu poezia știind-o, cântând-o, wow, zici, mau, ce tare este. Ce tare e, da, da. Excelent. E, și un lucru care apare foarte interesant este cu cât medităm mai des, da? Mai consistent, mai des, deci nu neapărat durată și să meditez de 5 ori pe zi, nu, dar măcar o dată pe zi, somnul REM începe să apară mai des. Deci fazele REM în timpul nopții încep să apară mai des. Asta ceea ce este fantastic. Care l-am văzut și eu în studii, sunt lucruri, uh-huh, care sunt dovedite. Încă o dată, somnul REM este de fapt perioada cu maximă stare de regenerare. Da. El este constatat că nu depășește 10 minute. Da. Da, e undeva foarte scurt, foarte intens, și că calupurile de repetitivitate, deci numărul de cicluri REM pe care le ai într-o noapte, sunt de fapt cele care pot să-ți, exact, evidențieze starea de regenerare sau starea, mm-hmm, de viceversa, exact, de oboseală, exact, de epuizare. Deci oamenii care meditează și care au acest obicei al relaxării autoinduse, conștiente, mm-hmm, înainte de somn, mm-hmm, au fost dovediți științific că au mai, da, multe cicluri. De, mm-hmm, de somn REM, ceea, da, ce este extrem de, din nou, mm-hmm, dacă aduce această informație, raționalului ar, mm-hmm, fi, pentru, da, că pentru fiecare dintre noi, da, imediat, absolut, să ne apropiem, da, de această, mm-hmm, stare. Mă gândesc și la destul la tradiția noastră de creștini ortodoxi, că noi nu întâmplător, se spune, nu? Am fost educați de a spune o rugăciune, da, înainte de culcare. Da. Ce este de fapt rugăciunea? Da. Este o intenție de cele mai multe ori de bine, de pace, de liniște, fie că e un gând conștient, fie că e o poezie, da, o rugăciune. Da. Dar este un obicei, dar extrem este de valoros. Și gândește-te că, în principiu, rugăciunile se spun cu ochii închiși. Da. Da? E foarte interesant că văzul este legat de stimularea frecvenței beta. Iar atunci când te rogi, recomandarea este să te rogi cu ochii închiși. Da? Și, na, nu știu, al meu spunea înger, îngerașul meu. Da. Știi? Și efectiv vedeam cum se liniștește și îi plăcea foarte mult să-i citesc o carte, dar îl rugam să închidă ochii, să țină ochii închiși și să-și imagineze povestea care i-o citesc. Și este incredibil cât de ușor copiii rețin informația, că am testat chestia asta, că modificam povestea. În secunda 2 mă oprea, nu e așa. Ai greșit, nu? Da, ai greșit. Nu s-a dus acolo. De ce? Pentru că în momentul în care suntem într-o stare relaxată, foarte interesant este că capacitatea noastră de memorare crește. Uh-huh. Și asta a fost pentru mine șocant când am făcut cursul metodei Silva. Eram student și unde m-au învățat, vrei să reții totul? Da, relaxează-te. Și cum să mă relaxez? Că învățatul este efort. Da? Nu, relaxează-te. Și pas cu pas, știi, a fost să-mi depășesc convingerea și am descoperit că dacă sunt relaxat, pot învăța în timpul zilei, indiferent de nivelul zgomotului. Da? Așa că dacă vrei să memorezi ceva seara înainte de culcare, dar relaxează-te. Intră în această stare meditativă și o să vezi că și ciclurile alea dimineața o să te trezești mult mai odihnit, pentru că vei avea parte de fazele REM mai dese în timpul nopții. Da? Și un lucru care iarăși e ca o provocare pentru toți, ca să descopere convingerile lor. Este culcă-te seara fără să știi cât este ora. Ok. Și ce să observi cu asta?
În primul rând, o să observi, eu am făcut acest experiment acum mulți ani, pentru că întotdeauna știam la ce oră mă culc. Și când întreb oamenii la ce oră te-ai culcat, toți știu să-mi spună la ce oră s-au culcat. Întrebarea este, dar ce te interesează de ce te-ai culcat? Uh-huh. Cu ce te ajută chestia asta? Răspunsul la toți este, nu în mod direct, ci a trebuit să-l extrapolez, da. Este raționalul. Care raționalul nostru știe că ar trebui să dormim între 6 și 8 ore. Da? Asta este ceea ce se întâmplă fix înainte de culcare. Cu ce intenție te culci? Pe lângă problemele și grijile. Da? Raționalul știe că ar trebui să dormim între 6 și 8 ore. Dar acum este ora 1. Mâine dimineață te trezești la ora 7. Și știu din experiență că oricum ție nu-ți ajung 6 ore. Deci mâine dimineață o să fii varză. Și cu asta dormi, cu acest gând că mâine dimineață oricum o să fiu varză, că o să dorm 6 ore, că nu am culcat mai devreme. Excelent. Și când deschizi dimineața ochii, cum ești? Varză. Varză. Dar eu am zis, ok, hai să-l zăpăcesc. Și atunci m-am dus să mă culc fără să știu cât este ora. Da, panică totală, cum să spun. Știi ce s-a întâmplat? Este că deodată m-am trezit mergând în bucătărie înainte de culcare. Zic, dar ce caut în bucătărie? Și m-am prins că piticul meu cu coada ochiului se uita la ceas. La ceasul din bucătărie, care este mare. Ca să știe el cât este ora. Deci, efectiv, era nu luptă, că nu este luptă, ci este vorba și de autocunoaștere. Da? Adică sunt eu cu mine, ok, și zic ok. Și de ce vrei? Păi, ca să-mi dictez cum va fi noaptea asta și implicit chestia asta, acest mic detaliu care pare banal, dar îți influențează calitatea somnului. Și atunci culcă-te fără să știi cât este ora, că nu te interesează. E o provocare, așa cum ai spus, care sunt foarte curios cum vor răspunde cei care ne urmăresc acum, dacă vor să pună în practică această simplă recomandare. Și în timp o să vedeți cum această calitate a somnului se modifică prin acest mic detaliu. După care am descoperit că deodată înainte de culcare mă interesau știri. Eu nu sunt omul știrilor și nu mi-au plăcut. Adică nu eram atras niciodată de știri să stau să... De ce? Pentru că jos în colț este ceas. Piticu! Ai găsit deci altă soluție. Este, acum iertați-mi de expresie, dar e foarte pervers. Da. Adică tot timpul a căutat și a găsit modul în care el să știe cât este ora, până când ne-am lămurit amândoi că ne interesează la cât ne culcăm sau ne interesează să ne trezim odihniți. Păi ne interesează totuși să ne odihnim. Ok, da? Atunci. Dar e o fază de autocunoaștere, știi, și de autolămurire. Acum, nu pot să spun că în fiecare noapte mă culc la 9-10. Da. Asta este, că sunt zile când termin de lucru la 6-7, până ajung acasă, până fac dușe, până foarte, mai schimbăm, e foarte deja 11. Provocator, mă gândesc acum că foarte mulți dintre noi suntem oricum în căutarea acelei ore. Spune, da. Cât este ceasul? Da. E 11? Păi e târziu, trebuie să merg la somn. Sau viceversa, cât de ceasul? E 9? A, nu e așa de târziu, pot să mai stau. Apropo de monitorizarea timpului și de dar ca și obișnuință, dacă ești acasă, recomandarea mea este, în momentul în care se apropie ora aia de culcare, bagă-te în pat. Păi avem deja niște recomandări. Cu o oră înainte ne mai uităm la știri. Da. Avem și o bagă-te în pat. Mai degrabă citești o carte sau stai de vorbă cu partenerul în pat, că această comunicare este foarte importantă dinainte de culcare, ca să adorm și să mă culc în liniște, în calm, ca să am parte de cel mai calitativ somn posibil în acea noapte. Dacă adaug și meditația la asta vreau să înainte de culcare, e fenomenal. Ai dezvoltat 4 meditații speciale pentru comunitatea Restartix, care ele se găsesc oricum și în shop-ul Restartix și au fost, de fapt, gândite ca să facă parte din acest sistem de îmbunătățire al somnului numit Restartix Regenerator. Mm-hmm. Povestește-ne un pic mai mult de data aceasta, că ai început în podcastul anterior și ne-ai dat câteva insideri. Care au fost acele criterii pe care ai vrut să le bifezi și care au fost lucrurile de care ai ținut cont când ai dezvoltat aceste 4 materiale? Acum, una din meditațiile create este meditația în cazul în care ai o insomnie. Deci în cazul în care ai o dificultate de a dormi,
știi, prin observare ajungi la concluzii. Ce facem de obicei când avem o insomnie, când avem o dificultate de a dormi? Începem să ne foim în pat. Și ne trec toate gândurile. Adică, uite că nu pot să dorm și sigur este ora asta și mâine am de treabă și trebuie să mă trezesc și o să fiu obosit. Și sporești activitatea cognitivă care, de fapt, ce face? Generează stres și amplifică frecvența beta. Iar somnul este în alfa. Și eu vin și îi spun, vrei să dormi? Relaxează. Cum să mă relaxez dacă am insomnie? Și ești din ce în ce mai departe. De ce? Pentru că intri în zona stresului, pentru că vrei să adormi. Și atunci am creat această meditație, hai să spun, de adormire, da? Care să te ajute să te relaxezi. Este o meditație ghidată, bineînțeles, da? Să te relaxezi unde avem relaxarea corpului, da? Pe zone, ca să mă relaxez fizic, relaxarea, parte de relaxarea mentală prin imagerie ghidată, după care există o numărătoare inversă, iarăși prin imagerie ghidată cât se poate, astfel încât să alunec lin spre somn. Da? Deci aceea este meditație în cazul în care avem dificultate în a dormi. Adică nu vreau să intrăm în zona de dependență, ca acum în fiecare noapte, pentru că dacă n-ai dificultate în a dormi, folosește, da, o altă meditație. Da, am făcut și meditația cu sănătate. Da. Da? Așa că dacă n-ai probleme de a dormi, dar vrei să dai subconștientului tău informații și creierului, comanda de care ocupă-te de sănătatea mea, faceți și puteți să adormiți cu acea meditație. De ce? Acum, asta nu înseamnă adorm din start și lasă meditația să curgă. Partea importantă este cât de cât să însoțești meditația conștient, să faci ceea ce ești ghidat să faci, dar în cazul în care ai alunecat spre somn, ok, nu-i niciun bai, pentru că oricum urechile tale aud și creierul reacționează la chestia asta. E un, da? Stimul, corect. Ca un stimul. Avem și meditația de dimineață, unde să... Și sunt meditații scurte, adică n-am vrut să fac meditații lungi... Știu, ca 20 un pic de minute, până 30 de minute, da, de minute, maxim. Că 24 cea mai cam pe acolo, așa ceva. Deci ca să fie suportabile pentru fiecare, să nu fie prea lungi, da, ci să fie eficiente. Că noi vrem să fim eficienți și atunci, dacă time is money, cum spun oamenii, ideea este ca în timp cât mai scurt posibil să obțin rezultate maxime. Și atunci avem și meditația de dimineață prin care programez rezolvarea zilei. Da? Cum să curgă ziua. Deci o intenție prin care pot să-mi amplific într-o manieră benefică, da. Ce se întâmplă în ziua respectivă. Exact. Cum vreau să curgă ziua respectivă. Așa cum eu vreau, spun că fac excelent, pentru că vreau ca ziua mea să fie excelentă, da? Așa și dimineața îmi setez intenția zilei. Da? Ce am de făcut? 3 chestii importante. Foarte bine. Atunci am setez intenția în acea dimineață ca toate astea să se rezolve. Necondiționat. Ce înseamnă asta? S-or rezolva, nu s-or rezolva, dar vreau ca într-un final ziua să curgă bine și când ajung acasă să fac excelent. Și a patra meditație este meditația de weekend pentru familie. Ca să-ți petreci timpul cu familie și cum să programezi acel weekend, dar cu activitate. Adică e o meditație care recomand să o faci vineri, da? Astfel încât să înțelegi că ziua de sâmbătă și duminică, ca-ți petrece timpul cu familie, nu este doar să stăm acasă, să fim prezenți fizic, ci de asta să fim prezenți și emoțional, și spiritual, și mental, și din toate punctele de vedere. Da? Nu doar că sunt aici, dar nu fac nimic, mă uit la televizor, citesc ziarul, copilul se joacă în camera și am fost în casă cu familie. Deci dacă vreau să am o intenție declarată asupra unui weekend de calitate, să-i spunem, exact. Dacă vreau să am o zi reușită, așa, da, cum ea va fi în momentul, da, respectiv, dar în final să fie, da, reușită, dacă vreau să-mi îmbunătățesc somnul, în cazul în care am o problemă cu somnul, exact. Și a patra
să mă gândesc. Și către sănătate. Și sănătate, exact, da. pentru corp. Acestea sunt cele patru. Cele patru. Știu că ai pus o anumită frecvență de sunete, o melodie aparte. Da, deci melodia... Ai creat-o special melodiile din spate, exact. La telefon, da, de unde ai mulai? Ai drepturi de autor pe ea și ne-ai spus, da, este concepută special. Da, sunt create special pentru că am cerut compozitorului să folosească, deci să acordeze instrumentele pe o anumită frecvență, astfel încât ele să ajute fiecare persoană care face meditația să o ajute în, de exemplu, sănătate. De exemplu, în unele am folosit 528 de Hz ca și frecvența de acordare a instrumentelor, în altele 432 ca și frecvența de acordare a instrumentelor, tocmai ca să aducem un plus, că nu este doar o muzică care, ce frumos ca să mă relaxez, ci ea transmite, de fapt, informația prin vibrația respectivă, prin canalul auditiv, creierului și corpului și are de făcut. Și conduce, apropo, de acea lunecare către somn. Și să se ducă spre somn. Excelent. Este grozav. Sunt foarte curios pentru cei care ne urmăresc, în cazul în care n-au mai avut până acum parte de o astfel de meditație, să o testeze, să o legăsiți în shop-ul Restartix. Bineînțeles, am pus și în cadrul acestui video, sigur, va fi un link în descrierea acestui video unde le puteți găsi. Ele fac parte, de fapt, din ceea ce noi, Raico, am gândit, dar când ne-am dat seama că mai o treime din viața unui om este petrecută în această fază, faza de somn, care este extrem de importantă, atât din punct de vedere fizic, și aici am venit eu ca expertiză și am vorbit despre ce tip de pernă ar fi potrivită, exact, care să păstreze curburile cervicale și să se asigure o mecanică, dacă vrei, optimă. Am creat inclusiv acel ghid cu acele obișnuințe de care am vorbit, obiceiuri care conduc la un somn de calitate și apoi am pus această drojdie, cum povesteam, care să-ți potențeze și mai mult cu ajutorul acestor materiale. Și să știi că inclusiv perna o să fie o provocare pentru convingerile oamenilor. Pentru că toți, nu, perna bună este cu puf de gâscă, este cu nu știu ce, nu știu cum. Și acum deodată venim cu un produs gândit special anatomic, ergonomic, știi? Și atunci o să fie din nou o provocare pentru foarte mult să depășească acele convingeri că e sintetic, că nu este cu puf, că nu este cu aia, cu aia. Este, apropo de asta, e o pernă care s-a gândit foarte mult la ea, atât din punct de vedere a modului în care se satisfacă condiția de a dormi pe spate, de a dormi pe o parte, de a dormi pe burtă. Da. Ne-am gândit inclusiv, este prima pernă care este reglabilă pe înălțime. Deci, pentru că una e să ai 100 de kilograme, ai nevoie de o anumită pernă, alta e dacă ai 75 de kilograme. Ai nevoie de altă pernă. Și noi am zis că această pernă va putea să fie reglabilă. E vorba, și de înălțime fiecare, de constituția fiecăruia care, sunt oamenii mai masivi, sunt oamenii mai scunzi, mai slabi. Așa este. Copilul e mai mic și ideea este că și copilul poate să folosească acea pernă. Cu siguranță pernă, că adică, da. Pentru că e reglabilă înălțimea și atunci... Și în plus de asta, îți povestisem că este tratată cu un gel termoizolator foarte important, este injectată realmente. Toate celelalte din piață au o poliță subțire care noi am observat că se deteriorează. Deci am cerut producătorului să creeze un tratament al spumei de memorie. Este de culoare albastră și e și perforată, are 110 găuri. Tocmai că atunci când tu te miști cu capul de pe stânga pe dreapta, aerul circulă realmente prin aceste găuri și se asigură o ventilație și astfel reduce pe parcursul verii senzația aceea de transpirație care apare la foarte mulți, din păcate. Așadar, soluția asta care se numește Restartix Regenerator este un, cred eu, realmente un sistem. Așa l-am și numit, un sistem, nu e un produs, căci nu e ceva, nu doar perna, nu doar ghidul, nu doar meditațiile. Da. Corpul nostru este totul. Un sistem. Corect. Corpul nostru este un sistem, adică și ideea este că de ce îmi place foarte mult produsul acesta, pentru că pleacă din cap și totul pleacă din cap. Dar pentru care dacă ai și o poziție corectă cu ajutorul acestei perne și restul corpului o să funcționeze mai bine. Cu siguranță, te potențezi. Îți mulțumesc foarte mult încă o dată pentru timpul acordat. Sunt foarte curios cum găsiți voi această discuție împreună cu Raico Kuzmanovici și care ar fi acele insider pe care ați vrea să le mai aflați din partea lui Raico, pentru că sigur o să-l mai chemăm aici la Restartix să mai povestim. Îți mulțumesc încă o dată, Raico, pentru timpul acordat. Și eu îți mulțumesc pentru invitație. Și rămâne să ne vedem data viitoare, evident, într-un nou podcast. Până atunci aveți grijă de voi și nu uitați, vă dorim o viață cu zero durere.